Barbu ca să ne surudă norocul și sigur o să ne surudă pentru că scoatem aur din fonotecă, nu? Drăguți, drăguți. Bună ziua, mulțumesc Mihaela. Continuăm cu ceea ce ne place. Muzică bună, de calitate și românească, nu? Compozitorul de la Turnul Măgurele, cum îi se mai spunea lui Geraste Dendrino, vestitului compozitor, el avea o vocație specială pentru tangouri și pentru operetă. Chiar a fost prim dirijor la Teatrul de Operetă din 1950, pe scena căruia i s-au jucat cu succes Lisi Strada sau Lăsați-mă să cânt. Zic vocație specială pentru că e foarte, foarte greu, și asta nu o spun numai eu, să dai la iveală un tango 100% original. Foarte greu. Aminteam zilele trecute de tangoul de altă dată, să nu ne despărțim, ce face astă seară tu, am și ascultat-o, altele, la care adaug astăzi Cânta o mandolină. Textul Aurel Felea, câteva versiuni ale acestui șlagăr, Alexandru Jula, Barbu Constantinescu, Doina Badea, cea mai bună versiune după părerea mea, la care bineînțeles adaug versiunea cu Bună ziua! De încărcat marfă de Bortoli, DB Group. Cum vă numiți? Iovan Horia. Ce firmă? Sunteți? DB Group, de Bortoli. DB? Dumitru Barbu Group. Și cum vă numiți? Iovan Horia. Și ce încărcați? Pantofi bănesc, că asta-s fabrica aici, dar